Bine ați revenit pe canalul meu! Nu v-am mai făcut de mult un review pentru că am zis eu, mi-am promis mie că nu voi mai cumpăra lucruri de care nu am nevoie doar pentru curiozitate și mai mult de atât în momentul în care mi se vor termina produsele de make-up, abia atunci îmi voi cumpăra. Însă, nu am putut rezista și am trecut așa pe la Sephora și nu știu dacă știți, nu cred că v-am mai spus vreodată, însă mie îmi plac mai mult brandurile Sephora decât ce se află în Sephora. Și mă refer brandurile care colaborează cu Sephora. N-am apucat eu să vă spun mare lucru, dar în momentul, în timpul acela când lucram la Sephora și de fiecare dată trebuia să mă chem dimineața, eu cu tot timpul mă duceam către brandurile lor. Îmi plac mult mai mult decât orice altceva ce este acolo. Cu excepția Fenty, știți cât de mult iubesc Fenty, ăla este deja preferatul meu. În perioada asta reducerilor, cred că de Crăciun sau nu mai știu exact, n-au avut reducerile, am trecut, zic, trec doar să mă uit, pentru că oricum nu am nevoie de mare lucru, ce-i drept, am o stăpânire de sine foarte mare în ceea ce privește make-up-ul în ultimul timp, însă am luat-o puțin razna pe partea de haine și vestimentații, despre asta vorbim altă dată. Mi-am luat doar două lucruri despre care vreau să vă vorbesc, pentru că sunt impresionată, nu pentru că vreau să, na, să fac un review și să vă fac să cumpărați produsele astea. Niciun caz. Însă, sunt destul de impresionată de ceea ce am găsit eu la ei. Și aici vorbim de o paletă de iluminatoare și o paletă de conturare. Voi începe și o să le și exemplific. După cum vedeți, n-am contur, n-am blush, n-am iluminator. De asta mi-am făcut doar ochii și buzele pentru a exemplifica împreună. Hai să începem cu paleta asta de la Sephora, paleta lor de conturare, iluminatoare, pudră. Ai cam tot ce trebuie în paleta asta, ceea ce este un plus, având în vedere că nu vrei să iei un bronzer, o pudră, un iluminator, un concealer după tine, chiar nu vrei să iei toate lucrurile astea, ocupă spațiu. Ea este o paletă destul de măricică, este destul de lungă, însă îngustă, așa că presupun că intră cam în orice porfat. Flawless Face Palette este asta de la Sephora și după cum vedem avem diferite culori aici. Când o deschizi, ea nu vine cu oglindă. Vom vorbi despre lucrul ăsta pentru a ieși soarele acum. A ieșit soarele, mi-a stricat lumina, acum este prea deschisă, dar sper că vă veți da seama despre ce culori vă vorbesc. Ea nu vine cu oglindă, ceea ce desigur este întotdeauna un minus când palețelele nu vin cu oglindă, pentru că altfel va trebui să luăm oglindă după noi și nu este tocmai confortant. Însă vin cu detaliile despre fiecare produs pe care îl veți găsi jos. Cum ar fi pe partea asta avem corector, adică corectorul pentru zona cearcănilor. În cazul meu, pentru că erau două nuanțe, asta este medium. Wait a minute. Tarararara. Cred că este medium to dark și era light to medium. Nu mai știu exact, am aruncat cutiuța pentru că nu țin niciodată cutiile, mi se pare useless după ce le deschizi. Dar asta este varianta mediu. Aveau și nuanța deschisă, așa că acest concealer este unul piersiciu pentru zona închisă, zona gri, zona rece a cearcănilor. Ce-i drept, eu nu-l folosesc. O să vă arăt imediat de ce atunci când vom face swatch. Nu-l folosesc pentru că este un pic prea light pentru mine și mi se pare că nu oferă niciun fel de acoperire, doar încarcă zona cearcănilor cu ceva. După care, și avem toate detaliile aici. Zice, aplică acest corector în zona cearcănilor pentru small imperfections. După care avem bronzerul. Drăguț! Este un bronzer cald, nu este unul de contur. Da? Deci nu avem conturare. Avem un bronzer pentru a ne încălzi tenul. După care avem o pudră, care este nuanța galbenă. Este genul ăla de banana powder, pentru că fetele cu tenul mai închis au nevoie de o pudră caldă și nu albă, așa cum v-am explicat în nenumărate clipuri, că atunci când ai un ten deschis, nu pune pudră albă, doar dacă este translucidă, din aceea transparentă, o consistență foarte ușoară și de foarte bună calitate, în așa fel încât se pierde, se contopește cu fondul de ten și nu îți lasă suprafețe albe pe ten. După care avem un blush, după care eu nu mă dau neapărat în vânt și pentru că este un roz foarte puternic, mi-ar plăcea ceva un piersiciu mai mult pentru că nuanța asta de piersică este mult mai potrivită fetelor cu tenul măsliniu, cu tenul mai închis decât ar fi rozul. Rozul ăsta îl văd mai mult pentru o tipă cu tenul deschis. Și avem două iluminatoare, unul care este bronzer, adică nuanța asta foarte, foarte de bronz, pe care poți să-l folosești atât pe post de iluminator și pe post de bronz și un iluminator roz. Pentru toate lucrurile astea
avem detaliile scrise, cine n-ar ști să le folosească, avem detaliile cum se folosesc toate lucrurile astea. Este o cutiuță din carton, este o palețică din carton, pentru mine este mult mai folositoare decât ceea ce o să vă arăt eu în următorul caz, adică asta din plastic, pentru că atunci când cade, atenuează puțin mai mult căderea și produsele nu se sparg atât de ușor. Ce-i drept, nu mi-a căzut niciodată, dar sigur se va întâmpla. Hai să trecem la swatch-uri. Aici avem corectorul, bronzerul, pudra, blush-ul și iluminatoarele. Acum, dacă va fi să iau concealer, el este foarte, foarte bun acest corector. Vedeți? Nu știu exact cât de bine se vede. Are acoperire destul de măricică, e bine, însă în momentul în care îl pun pe piele, este un pic mai cremos și mai roz decât mi-aș dori. Îmi dă foarte mult impresia de un ruj în loc de corector și pentru că rămâne o textură destul de alunecoasă și nu devine mat, nu devine foarte, foarte uscat. Cât despre bronzer, avem un bronzer destul de pigmentat, nu știu cât de mult se vede, blush, după care nu mă omor și știți că nu mă omor după blush, este în regulă, este mai pigmentat decât îmi doresc, și iluminatoarele pe care nu le-am folosit niciodată, este pentru prima oară când fac și eu swatch-uri cu voi, ia să le pun unul aici și unul aici. Da. Asta este treaba cu iluminatorul, ăsta este rozul, ăsta este bronzul. Iluminatoarele nu m-au dat din start pe spate, nici nu le-am folosit, dar sunt ceva foarte cumin și foarte calde, ceea ce cu siguranță se găsesc persoane cărora le place genul ăsta de iluminator. Ok, m-am dat mai aproape pentru că acum ne vom juca cu palețica asta. Mi-am luat aici o pensulă din păr natural și vom aplica în prima fază bronzerul. Mi-am luat o pensulă care este teșită. Și voi aplica bronzerul care, să știți că se întinde foarte, foarte bine. Uimitor, mie nu mi se pare că lasă pete, conține foarte mult și de fondul de ten pe care îl ai pe sub, desigur. Însă, în mare parte, m-a lăsat destul de mulțumită de el. Eu l-am aplicat aici în colțul ochiului, pentru că vreau să formez zona aia închisă. Ce ziceți? Cred că arată bine. El este foarte, foarte cald, este doar pentru a încălzi zona și nimic în rest pentru a contura. Nu oferă o dungă rece, nu oferă conturare, oferă doar încălzire. Însă eu atât bronzerul cât și conturul îl pun fix în aceeași formă. Mai puțin, na, conturul nu îl pun neapărat pe frunte. Îl pun mai mult acolo unde am maxilarul, sub os. Și îmi place să mă duc un pic și aici, în zona nasului. Și doar cu 2-3 atingeri mi-am încălzit fața. Contează foarte mult cât de pigmentat este produsul. Nu este foarte prăfos, adică v-am explicat eu, depinde cu ce pensulă îl folosești, depinde cum atingi. N-aș vrea să mai catalogăm produsele ca fiind prăfoase sau nefiind bune doar pentru că nu știm noi să atingem produsul. Este foarte important dacă faci un produs amestec sau dacă abia îl atingi. Așa că mi-am conturat fața cu aceeași pensulă pentru că mi-este lene. Voi încerca să pun și un pic de blush. Oh my god! Uite! E foarte, foarte, foarte mult cât am luat și abia am atins blush-ul. Ok. Știți că nu mă dau în vânt după blush, dar de dragul paletei o să pun puțin și îl concentrez mai mult aici. Chiar dacă eu am față rotundă și, în mod normal, blush-ul nu se concentrează pe pomeți aici, se duce, se urcă, mie așa îmi place să fac în ultimul timp. Ok, ok, blush, e prea mult pentru mine. Bun, cam asta este treaba cu paleta pentru că nu vom încerca aceste iluminatoare pentru că urmează o altă paletă de iluminatoare. Dată altfel, mă simt mult mai bine, am prins culoare în obraj, mă simt... fața mea arată mult mai slăbuță. Îmi place mult paleta asta. De când am luat-o, o folosesc în continuu. În continuu o folosesc pentru că are tot ce-mi trebuie. Atunci când mă machiez pe grabă sau lucrurile mele sunt de cele mai multe ori dezordonate,
Nu știu exact unde se iau un bronzer, nu știu exact de unde se iau iluminator și așa mai departe, cel puțin unul care mă dă pe spate. Iau palețelele astea cu mine, asta de contur și asta de iluminatoare pe care o să vă arăt imediat și cam asta este treaba. Hai să vă vorbesc puțin și despre pudră. Ce-mi place mie foarte mult de aici este conturul, pudra și blush-ul atunci când am chef să mă dau cu blush și desigur și zona asta, partea asta de corector, însă nu simt nevoia să folosesc atât de mult atât timp cât folosesc Born This Way, conturul. Nu conturul, corectorul Born This Way. Are o acoperire foarte mare Born This Way și știți că îl folosesc de 2 ani de zile, cam așa din 2019. E bine, când pui în Born This Way, nu mai ai nevoie de nimic pe sub. Pur și simplu anulează orice defect și orice greșeală pe fața ta. Dar dacă aș folosi un concealer mai slight, mai cu acoperire mai micuță, acesta te ajută foarte, foarte mult. De exemplu, dacă aș folosi Catrice, înainte de Catrice, cu siguranță aș pune și acest corector. Cât despre iluminatoarele astea două, ele sunt foarte finuțe. Merg mai mult la un make-up glow, make-up din acela wet. Pentru că văd aceste iluminatoare cu un ten foarte dewy, cu un ten foarte fresh, foarte tineresc și cu un pic de strălucire în obraz, puțin pe arcadă, poate puțin pe puntea nasului, pe lateral. Îl văd de genul ăsta. Dar eu, pentru că sunt această iubitoare de iluminator, pentru că îmi place să sclipesc la propriu, sunt destul de cumințele pentru mine. Pentru guștoaică este bună paleta asta, per total. Pentru că avem bronzer și nu contur, n-ai nevoie de ceva rece, ai nevoie de ceva cald, pentru că avem puțină pudră dacă vrei să setezi, puțin blush pentru că într-adevăr este copilăresc și este tineresc și iluminatoarele astea care sunt super, super cumințele. Eu am luat paleta asta la prețul de 40 de lei. Nu știu dacă se mai găsește la Sephora în reducere, o puteți căuta. Nu știu care este prețul ei întreg, dar dacă mă întrebați pe mine, aș da și puțin mai mult pe ea pentru că este foarte, foarte utilă. Depinde, se încadrează în momentul de față într-un preț drugstore, ceea ce este perfect pentru mine. Mai departe, s-a schimbat și lumina, pentru că vorbim de iluminator și da, de acum aș avea de fapt de lumină, așa că soare, hai ieși din nord, te rog. Avem tot nebunia asta, Sephora Glow. Ei bine, eu când am văzut paleta asta, de fapt am văzut niște testere, 4 testere, câte produse are asta aici? Tot 4, da. 4 testere din aceste iluminatoare și nu mi-am dat seama dacă sunt farduri de ochi sau dacă sunt iluminatoare. Inițial am crezut că sunt farduri de ochi. O să vedeți imediat glow-ul și ce se întâmplă în paleta asta. Așa că atunci când am căutat-o printre produse, mi-am dat seama că este o paletă de iluminatoare și am zis, ok, Cristina, ok. Câte iluminatoare ai acasă? Multe. Dar mai strică unul în plus? Nu, niciodată! Hai să o luăm! Am foarte multe iluminatoare. Mi-am dat seama că am peste, Dumnezeule, cred că am peste 20 de iluminatoare. Ce dracu fac cu ele? Sunt foarte, foarte multe. Și asta cu tot cu palețe, adică o paletă, poate să conțină între 4 și 6 iluminatoare, ca să ne înțelegem. Foarte multe. Da, este super micuță, este super drăguță. Mă deranjează materialul din plastic, așa cum v-am zis la început. Am aruncat și la asta ambalajul, desigur. Ei bine, la asta avem oglindă, da? În primul rând, cred că are plasticul sau nu? Nu mai are plasticul, cred că l-am luat. Nu, nu mai are pentru că este, se vede foarte bine. La asta avem oglindă. Din start, e un plus față pentru mine pentru că mă uit în oglindă, îmi pun iluminatorul și sunt good to go. Avem aici 4 iluminatoare. De fapt, sunt 3 iluminatoare și o bază. Ei bine, baza asta pe mine nu mă cucerește, nu înțeleg. Hai să vă aduc mai aproape, o să vin eu mai aproape și să vă explic care este faza cu ele. Okay. Avem aici un iluminator auriu, auriu duochrom, un iluminator roz duochrom și un iluminator șampanie. Treaba asta e o chestie cu sclipici pentru un ten wet, pentru acel glow natural pe care vrei să-l pui pe față, genul ăla mai mult pentru shooting, pentru că el este extraordinar e mai mult ca un gloss. O să încerc să, nu știu dacă vedeți cum se face, nu știu exact cât de mult focus avem, dar dacă îl pun pe mână, ia să vedem dacă îl pun eu aici și vedeți, nu știu exact dacă se vede în momentul de față, dar este ca un gloss. Deci este ca un gloss care este
foarte, foarte, foarte lichid și cu particule. Am înțeles, ăsta trebuie pus pe pomeți, este în regulă, dar per total, nu știu ce să zic, eu nu-l folosesc. Ok, hai să vedem dacă putem să observăm iluminatoarele, ce se întâmplă aici. Aici avem acest șampanie, îl vedeți? Ăsta se vede foarte, foarte bine. Aici avem acest roz gold pe care o să încerc eu să-l repun, pentru că el este mai mult sclipiș, nu știu că vă puteți da seama, dar este mai mult sclipiș, mai mult particule. Iar aici avem cel golden, dar duochrom. Nu știu exact cât se vede. Cu siguranță cel mai mult îl vedeți pe acesta care este șampanie. Ele sunt foarte frumoase, dar aplicate pe față, pentru că pe mână și prin cameră nu se transmite la fel efectul. Ok, nu se transmite la fel, așa că voi încerca să vă exemplific în anumite zone. Voi încerca să le pun pe toate trei, pe toată fața, să vedem. În primul rând voi începe, după cum ați văzut, sunt puțin, nu știu dacă prăfoase, dar glitterul nu este foarte fin în el, cu excepția celui șampanie. Cel și șampanie are un glitter foarte fin. Ceea ce este cu adevărat impresionant la această paletă e că ai toate iluminatoarele pentru toate gusturile. Dacă vrei ceva wet și să fie doar așa un aspect foarte natural, pui acest gloss iluminator, whatever, orice ar fi el. Dacă vrei șampanie însă cu textura foarte, foarte fină, pui această șampanie și dacă vrei ceva mai chunky, o bucățele mai mari, dar care sclipești cu adevărat mai mult, ai variantele pe rose gold și gold duochrom, ceva de genul ăsta. Mi se pare absolut impresionant. Voi încerca, ups, fără să vă zgudui, să vă dau mai aproape și eu, preferatul meu este roz gold, ce drept, dar hai să punem roz gold pe un obraz, mă voi face clown. Și punem așa. Eu nu știu dacă ați văzut chestia asta. Oh my god! Deci punem roz gold, ăsta este un roz gold. Doamne, trebuia să mai puțin pe pensulă. Ăsta este roz gold. Vedeți că se vede foarte bine rozul. Pe partea cealaltă voi încerca să torc pensula. Voi pune rozul ăsta care este, are mai multe particule în el. Deci ăsta este mai roz, ăsta ar trebui să fie mai gol. Vedeți că ăsta au mai multe particule de gold, iar ăsta are mai multe particule de roz. Cu siguranță pe cameră nu se transmite la fel. Este absolut super, sunt absolut superbe amândouă, foarte puțină diferență. Aici mai mult gold, vedeți că e mult mai shine decât pe partea asta. Iar cel șampanie îl voi pune unde? Pe nas, că nu mai am unde să-l pun. Și voi urca puțin și pe partea asta de frunte. Cam asta este treaba și cu șampania. Ok, ok, am pus foarte mult pe partea asta. Și mi-a creat un pic o umbră ciudată, dar cam asta este treaba cu iluminator. Preferatul meu este ăsta, trebuie să pun pe partea asta la fel. Și desigur că pun și pe arcadă, pentru că nu uit niciodată să-mi pun pe arcadă, dar îmi place să pun în ultimul timp așa pe toată plapa. Ok, cel mai probabil mi-a căzut pe gene și pe eyeliner, dar iluminatorul și toate nebunile astea se pun înainte de a spune ochii. Dar am vrut doar pentru exemplificare să vă arăt cum arată nebunia asta. Wow, arăt mult mai bine, sunt foarte shiny, mi se pare că se ridică foarte mult pometele pentru că am pus aici iluminator. Nu puneți iluminator pe zona asta dacă aveți pori dilatați. Eu nu am pori dilatați, am alte probleme. Din când în când mi se mai dilată și mie porii și simt că nu pot să pun neapărat iluminator aici, dar mie mi se pare foarte frumos când îți ridică mult mai mult pometele. Paletele astea au devenit preferatele mele. La fel și pe asta am dat 40 de lei. Acum puteți să căutați pe site, puteți să căutați în magazin. Eu zic că dacă n-au terminat cu reducerile și dacă nu s-a încheiat treaba cu reducerile, s-ar putea să le mai găsiți la prețul ăsta. Pentru că așa, cred că le găsiți și la preț întreg. Asta este, eu pe asta am văzut-o imediat după, dacă nu mă înșel, pe asta am văzut-o imediat după ce am plecat... După ce am plecat de la Sephora, asta înseamnă în 2019-2020, deci nu este o paletă nouă, nici asta, niciuna dintre ele nu sunt noi.
Așa că îmi vine greu să cred că nu le veți mai găsi. Dar dacă vă place efectul acesta de glow, să sclipiți, să aveți o contură frumoasă, să aveți mai multe lucruri în palețelele astea, atunci vi le recomand. Bun, și am încheiat și review-ul pe ziua de azi, de parcă aș mai face mai multe în general. Simt că mi-am ieșit din mână cu review-urile, simt că am uit să vă spun lucruri esențiale, încă îmi place să fac partea asta cu review-uri, dar m-am detașat un pic de tot ceea ce înseamnă produse, am încercat să devin și să gândesc puțin mai logic atunci când cumpăr produse, să-mi dau seama dacă merită, să-mi dau seama dacă este ok și așa mai departe. Vă mulțumesc că ați rămas cu mine până în momentul acesta. Sper că v-au plăcut palețelele. Eu sunt înnebunită după ele. Pentru prețul ăsta, fiind un preț de drugstore, cu siguranță merită. Acum, palețele, genul ăsta de palețele găsiți peste tot. De la Make Up Revolution, la Essence Wet n Wild, Maybelline, Rimmel și tot fel de chestii. Dar mi-au atras atenția astea două pentru că iluminatorul este unul destul de impresionant. Iar eu având destul de multe iluminatoare, foarte puține dintre ele, m-au dat pe spate. Am câteva iluminatoare care într-adevăr le iubesc și m-au dat pe spate, dar sunt unele de la niște branduri mult mai scumpe pe care nu le-am folosit și nu știu dacă le voi folosi vreodată. Ne vedem data viitoare. Vă mulțumesc că ați rămas cu mine până în momentul acesta. Chiar dacă a trecut atâta timp și chiar dacă mi-am luat o pauză atât de lungă, voi ați rămas aici și m-ați tras de mânecă și m-ați anunțat că e cazul să revin pe YouTube, așa că vă mulțumesc pentru lucrul ăsta și ne vedem data viitoare sau pe Instagram și pe Facebook, link-uri pe care le aveți în descrierea canalului. Ne vedem data viitoare, pa, pa!